Breaking news, doamnelor și domnilor, la România TV, convorbiri șoc între liderii PDL și PSD în dosarul lui Blejnar. Primarul Brașovului și un lider PSD stabilesc afaceri împreună. Totodată, George Scripcaru are o discuție cu Mircea Hava, primarul din Alba Iulia, în care se plânge de partid și de faptul că Emil Boc a țipat la el. Toate informațiile vin în acest moment de la colegul meu Ștefan Pană. Ștefan, te ascultăm! Bun găsit, sunt discuții apărute în urma interceptărilor din dosarul lui Sorin Blejnar, în care sunt implicați lideri ai PDL, dar nu numai. De exemplu, într-una dintre aceste discuții, fostul primar al Brașovului, George Scripcaru, de la PDL, discută cu Constantin Niță, deputat PSD și lider al PSD Brașov. Ei pun la cale împreună o afacere foarte avantajoasă pentru ambele părți, după cum reiese din aceste discuții. Practic, Constantin Niță vrea să închirieze servicii de la George Scripcaru la prețuri foarte bune, un preț din care primăria să trăiască 10 ani, se exprimă Constantin Niță. Nu trebuie decât să facă acest contract, 10 ani de zile stai și tai factură, îi spune Constantin Niță lui George Scripcaru, și banii vor veni. În altă discuție, George Scripcaru, care este identificat drept Zeus în aceste interceptări, discută cu primarul de la Alba Iulia, Mircea Hava, un coleg din PDL, în care se plâng de conducerea PDL. George Scripcaru anunță că și-a dat demisia de la PDL Brașov, în conducerea PDL Brașov, și după o discuție mai colorată între aceștia doi, George Scripcaru se plânge de Emil Boc, se plânge de PDL, spune că nu știe care este parcursul partidului, trebuie să explice măsurile oamenilor, însă în PDL nu ai voie să zici nimic. Se mai plânge George Scripcaru și de cei de la UDMR, care rămân peste tot în funcții. În același timp, în continuarea conversației, George Scripcaru se plânge că premierul de la acea vreme, Emil Boc, a țipat la el și nu i-a plăcut acest comportament, însă recunoaște că a fost sunat de Vasile Blaga în acea perioadă de 3 ori. Ștefan Pană, mulțumesc pentru toate aceste informații pe care ni le-ai adus. Așadar, doamnelor și domnilor, discutăm în continuare pe acest subiect cu invitații mei de la această oră, cărora le spun bună ziua și bun găsit. Domnul Sergiu Andon, avocat, bună ziua, vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Senatorul PNL Ioan Ghișe, vă mulțumesc asemenea că sunteți alături de noi. Domnul Mihai Barbu, vicepreședinte Consiliul Județean Ilfov și vicepreședinte PSD Ilfov, sper că nu am greșit. Totodată alături de noi se află și domnul Marian Rasaliu, senator PDL. Bună ziua, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră. Voi începe cu dumneavoastră, domnule Andon. Iată, din aceste interceptări vedem că până la urmă banii, afacerile nu au nicio culoare politică. Înțelegerile se fac între PDL și PSD. Asta este un adevăr pe care noi, din păcate, îl evocăm foarte rar, chiar în discuțiile acestea televizate, din emisiuni. Și anume că la nivel local, în special în unele zone, dar fenomenul poate fi un fenomen generalizat, afacerile sunt transpartinice. Alegătorii au știut-o și au simțit asta. Despre Brașov și chiar și alte teritori, dar despre Brașov în mod special, ca unul care trece des prin oraș și vorbește cu lumea, această părere e veche. Și performanțele, fără să judec eu activitatea unui partid, mai ales într-o zonă, dar ca simplu cetățean pot să dau și această informație auzită în mod repetat. PSD-ul Brașov, în mod special, era știut în conștiința publică, drept având niște lideri care se înțeleg și se pupă foarte bine și cu liderii PDL și cu liderii PNL. De-aia eu nici n-am fost surprins, îmi pare rău că e domnul senator Ghișe prezent și că trebuie să evoc numele, aș prefera să o fac în lipsă. De-aia nici n-am fost surprins când a circulat informația reală sau apocrifă, nu știu să ne confirmă, dar reală din moment ce ați contestat, că au de gând să-l șunteze și să nu fie inclus pe listele alegeri. Sigur că oameni ca domnul senator Ghișe încurcă lucrurile acolo. Domnule Ghișe, Constantin Niță, citat din interceptări, este treabă bună, referindu-se la afacere. 10 ani de zile stai și tai factură, nu faci nimic altceva. Acum sunt într-o postură interesant. Abia ați văzut... Nu prea confortabilă, să zicem, sau abia ni s-a arătat pisica. Ce pot să vă spun este că aici domnul senator Rasaliu poate să confirme dacă vă spun adevărul. Atunci când eram în al doilea mandat la primăria Brașovului, între 2001 și 2004, cei 3 lideri actuali ai celor 3 partide
PSD, PNL și PD munceau împreună de zor și au reușit înlăturarea mea de la conducerea primăriei. Ce vreau să vă spun însă este că în perioada de 8 ani cât am condus primăria Brașovului, chiar dacă ar fi fost ascultate toate convorbirile mele de atunci, și presupun că au fost și atunci ascultate, astfel de abordări neinstituționale nu ați fi găsit. Și nu întâmplător am fost, să nu spun chiar urât, dar oricum dorit de a fi înlăturat de la conducerea primăriei, pentru că întotdeauna am respectat legea și abordam lucrurile instituțional. Deci poate să fie o inițiativă foarte bună să propui o afacere primăriei, dar o pui într-o hârtie, o trimiți la registratură. Bun, trebuie făcut în mod legal, cu licitații, cu transparență și așa mai departe. Nu vine Consiliul Local, la telefon te cheamă la discuții, da, pe tine ofertant. Dacă este cazul, este o licitație, că poate fi și un parteneriat public-privat. Asta înțeleg din ceea ce spunea domnul deputat Niță. Și atunci, chestiunea este următoarea. Afacerile între o administrație locală și un om de afaceri nu se rezolvă prin telefon, ci în mod instituțional și în baza legii. Acum, pe mine, vă spun, orice scandal legat de afaceri la Brașov între politicieni, pe mine mă amuză. Este un fel de răzbunare a sufletului meu după mulți ani, să vedem dacă domnul Barbu de zile de când nu mai am este la fel de amuzat, ținând cont că se face referire la domnul Constantin Niță în aceste stenograme. Dacă îl întrebați pe domnul Constantin Niță, cu siguranță vă spune despre ce a fost vorba. Dar eu cred că trebuie să ne uităm mai departe, să vedem unde vor duce aceste stenograme și apariția lor. Eu cred că, sau din ce am văzut până acum... Vorbim despre un dosar la DNA în acest moment. Exact. Din ce am văzut până acum, eu cred că se vrea să vedem că în România justiția funcționează independent și corect, că președintele lucrează instituțional și că nu comandă justiției în România, și toate aceste lucruri se pot schimba numai prin vot, să știți. Nu e normal să vedem stenograme la televizor, nu este normal să vedem convorbiri înregistrate și ar trebui și chiar lucrul acesta să ne întrebăm cum sunt înregistrate toate aceste convorbiri, că unele dintre ele nici nu sunt relevante pentru acel dosar. Așa că rămâne să vedem unde vor duce toate aceste stenograme și ce va rezulta din ele. Bun, categoric, domnule Rasaliu, și la dumneavoastră sunt mult mai multe, adică se vorbește și despre Emil Boc, care țipă, care deranjează și așa mai departe. Categoric, aceste stenograme nu fac bine PD-ului în acest moment. V-ați dat răspunsul. De ce apar aceste stenograme în această perioadă? De ce n-au apărut aceste stenograme cu 3, 4, 5 luni de zile mai înainte? Este evident faptul că suntem în precampanie electorală, iar aceste stenograme, care din punctul meu de vedere nu ar trebui să apară în presă, cel puțin pentru moment, da? Din câte am înțeles eu, aceste stenograme sunt secretizate, fiind vorba despre un dosar care se judecă la Brașov. Pe de altă parte, această încercare de a minimaliza șansele de reușită ale opoziției în viitoarele alegeri se rezolvă cu aceste instrumente. Am văzut în această convorbire dintre domnul deputat Niță și domnul primar Scripcaru o convorbire. Din această convorbire, din punctul meu de vedere, nu sunt jurist, dar pot să apreciez, din punctul meu de vedere, domnul primar n-a făcut altceva decât să asculte o propunere care venea din partea unui Era un ton de prietenie acolo în discuție, nu era ceva oficial sau între o firmă și primărie. Vreau să vă întreb dați-mi voie să închei cu o concluzie. în care apare conversația între Traian Băsescu și Sorin Blejnar, mai ales că astăzi a ieșit o nouă stenogramă care nu apare în dosar și aici vă întreb pe dumneavoastră, domnule Andon, cum e posibil o stenogramă care nu a fost în dosar, iată că apare astăzi, dată prin Hot News, preluată apoi de consilierul prezidențial, domnul Lăzăroiu, o stenogramă în care tonul, discuțiile dintre domnul Blejnar și Traian Băsescu sunt un pic mai detașate, nu atât de prietenoase ca în cele în care se vorbește de Rompetrol. Tocmai eu zice că detașate erau alea
intimiste, astea sunt mai oficioase, mai oficiale. Păi, ce să mă pufnește râsul? Stenograma asta pe care o divulgă domnul Lăzăroiu, da? Da, despre asta vorbim, care, repet, nu se află în dosar. Cum a putut să fie niște formulări scoasă? De unde? Da. Dacă ea nu se regăsește în dosar. De unde e vorba domnului președinte, ghicitoarea mea. Privim stilul și stilul spune tot. Mai lipsește acolo o referire la statul de drept, o referire la spiritul european, o referire la aveți grijă să se respecte legea. Nu vedeți, nu există niciun hă-hă, niciun h, niciun da-da. Stenograma aia e confecționată în cele mai aseptice laboratoare de imagine ale domnului Lăzăroiu. Dacă poate crede cineva că așa arată o convorbire telefonică din punct de vedere al spontaneității, înseamnă că e foarte naiv. Ceea ce spuneți dumneavoastră e că ar fi o stenogramă fabricată. Categoric, da. Și vă spun, inclusiv din punct de vedere criminalistic, dar și din punct de vedere cultural general și din punct de vedere folcloric, dacă vreți, totdeauna caut stilul și din stil afli autorul. Pe ăsta e stilul convorbirilor președintelui. E atât de cusută, cu ațoi gros și alb. Uite ce oficial și ce bine vorbea președinte, dar totuși are o hibă. Și anume, nu acoperă minciuna grosolană spusă de 3-4 ori public de Traian Băsescu, cum că nu-l cunoaște pe Sorin Bleșnar, și de asemenea minciuna îmbinată cu lucru de bun simț, dar fals spus, că dumnealui ca președinte n-are ce căuta să vorbească cu Bleșnar, că între Bleșnar și domnia și funcție mai e ministrul de finanțe și primul ministru. Vreau să spun că acest lucru a fost spus pe interviu televizat de televiziunea română, a fost spus în interviu publicat România Liberă din... Am extrasul chiar la mine, 2 august 2011, repetat în România Liberă din 24 iulie 2012, nu-l cunosc pe Bleșnar, n-are ce căuta să vorbească cu mine. Și totuși în 2010, ignorând în aceste ziceri, fabricantul acestei stenograme pentru proștii proștilor, că altele sunt numai pentru proști simpli. Pentru proștii proștilor, uite că domnul președinte a mințit deja în felul ăsta. Vă propun tuturor să ascultăm declarația pe care o făcea Traian Băsescu anul trecut, când spunea că nu-l cunoaște, habar nu are cine este Sorin Bleșnar. Ascultăm declarația, ne întoarcem cu comentarii. Pe Bleșnar nu-l cunosc. Nu-l cunosc. Înțeleg că a fost numit, e tehnician, n-a fost în partid, habar n-am de unde vine Bleșnar. A fost numit totuși cu sprijin politic al filialei PDL de la Arad. Da, deci nu-l cunosc, de aceea nu mă pot pronunța dacă este un om atins de corupție, dacă nu, nu știu. Bun, domnule senator, poate ne explicați dumneavoastră cum se face că în septembrie 2010, când au avut loc acele interceptări, tonul era măi Sorine, iar în 2011 domnul Traian Băsescu susține, pare rău, habar n-am cine este Sorin Bleșnar. Nu știu, până la urmă... Dacă este evident, sunt niște lucruri care se bat cap în cap. Până la urmă, noi putem să comentăm aici aceste aspecte, dar eu aș merge un pic mai departe și v-aș spune următorul lucru. Dacă se dovedește faptul că cineva a greșit în acest dosar, și aici mă refer și la domnul Bleșnar, și la oricine vreți dumneavoastră să faceți referire, atunci va trebui să plătească. Așa se întâmplă în momentul în care îți asumi niște responsabilități. Dacă, în virtutea responsabilităților pe care le ai ca reprezentant al instituției ai greșit, atunci va trebui să plătești. Dar nu trebuie să ne hazardăm noi în tot felul de afirmații și să spunem că este sau că nu este adevărat, dacă acea stenogramă este falsă sau fabricată. Eu cred că sunt instituțiile care trebuie să judece acest lucru. Întrebarea pe care noi, jurnaliștii, ne punem este cum, de unde a ieșit această stenogramă, cea de-a treia. Nu sunt în măsură să vă spun chestiunea aceasta, la fel ca și discuția anterioară vis-a-vis de Brașov. Oricine poate să vină să facă o propunere de afaceri într-o instituție, da? Pentru că reprezintă un colegiu din municipiul Brașov,
da, sau din județul Brașov, poate să vină cu o propunere de afaceri către instituție. Până la urmă, politica este arta compromisului și ca să meargă lucrurile înainte, dincolo de apartenența politică, trebuie să reprezinți interesele cetățenilor. Eu asta am vrut să vă spun. Iar domnul Andon, nu știu, sunteți deputat sau ați fost? Am fost. Ați fost. Nu mai sunteți pentru că ați intrat într-un conflict de interese, mi se pare. Aici voiam să aduc discuția. Mersi frumos, colega dragă. Acest conflict de interese v-a scos în afara Parlamentului. Iar dumneavoastră veniți acum să judecați niște fraze. Judec și prostiile pe care le spune, stimat. Păi sunteți liberi să faceți lucrul acesta acum, niciun fel de problemă. Liber. Problema este ce făcea domnul deputat Nița acolo. Nu-i conflict de interese? Nu-i incompatibilitate ca un dita mai deputatul ales de popor, inclusiv pentru ca să-i fie gospodărit bine banul public, banul primăriei, bugetul primăriei, vine și spune 10 ani n-ai de făcut decât să tai facturi. Asta era activitate de deputat, exact la incompatibilitate vreau să aduc. În cazul în care activitatea respectivă ar fi Parlament pentru că am apărat un nevinovat și am să o fac toată viața, chiar dacă ies din ONU, din orice. Dacă nu contravenea legii, erați în continuare deputat. Nicio problemă. Acolo nu cumva adevărată incompatibilitate. Anii asta a dumneavoastră nu cumva o vede. Asta e una. Și al doilea lucru care voiam să vi-l spun, și îmi cer scuze pentru începutul de vehemență, acum îl voi motiva cu un ton mai calm, eu nu pot să fac pe prostul. Dumneavoastră ne sfătuiți așa, vedeți o stenogramă care e clar falsificată, faceți-vă român că nu înțelegeți. Dar dovediți dumneavoastră că este falsificată, faceți niște afirmații. Pentru că nu pot să fiu atât de prost. Pentru că nu pot să fiu atât de prost și să văd. Nu puteți să ne faceți proști chiar pe toți acum. Dar cine vrea să pară, n-are decât. Păi eu v-am spus, stimate domn care aveți darul să mai și întrerupeți, eu nu v-am întrerupt, eu v-am spus, bun, e valabilă. Și atunci cum să împacă cu cele 4 minciuni spuse de președinte în mod repetat, că nu-l cunosc pe Blejnar, acum o spunea pe televiziune că nici nu știe de unde a venit. Nu știe de unde a venit omul de la Arad, primul demnitar numit în funcție de Emil Boc când a devenit prim-ministru. Și vezi, Doamne, președintele nu știa. Dar bun, asta dacă nu-l cunosc. Deci dacă dumneavoastră închideți ochii, nu știu, ziceți că stenograma e valabilă. Hai să spunem, dar închideți ochii față de aceste două adevăruri. Cel spus tipurile de stenogramă și cel repetat de președintele pe care ar trebui să-l respectați pentru ce zice la televiziune și de 2 ori în ziare, nu-l cunosc pe Blejnar. Și noastră spuneți, păi aștept să-și facă instituțiile abilitate datoria. Dați-mi voie să nu mă încadrez în această categorie de cetățeni obișnuiți și să vreau să deschid ochii și să înțeleg cum trebuie să reacționez față de aceste asemenea contraziceri și față de asemenea minciuni pe care și un copil le-ar înțelege. Asta e problema. Restul sunt construcții, așa, instituții abilitate. Domnule Ghișe, vă rog. Păi, cred că miza cea mare este totuși persoana care a păstorit tot acest sistem mafiot și corupt. Și când spun asta mă refer la... La regină? Nu. Mă refer la o persoană care cred că poate avea asociate 4 caracteristici. Inculpat, președinte suspendat, impostor, uzurpator de calități oficiale, coordonatorul lui Blejnar. Blejnar îi raporta cum decurg treburile, nu premierului, nu instituțional. Îl punea la punct și zice omul, mă refer la numitul Băsescu Traian, zice, băi, vezi că s-ar putea să fie un truc acolo. Deci cam așa funcționa numita în ghilimele reforma statului de drept și modul de fapt mafiot în care guvernurile PDL conduse de Băsescu au gestionat țara asta timp de 3 ani jumate. Asta este morala care se desprinde de aici. Vă rog, domnule Barbu. Cred că discuția dintre domnul Blejnar și președintele României arată foarte clar ce spunea și domnul senator Ghișe, că adevăratul conducător al guvernului în România a fost președintele Băsescu. Nu e normal ca șeful fiscului să trimită rapoarte pe mail președintelui
și să treacă peste ministrul finanțelor, peste premierul României, să meargă direct la președinte, să discute despre anumite chestiuni de serviciu direct cu președintele. Lucrul ăsta e foarte clar. Din acele stenograme se vede că președintele Băsescu conducea guvernul și ceea ce s-a spus în presă este total adevărat. Bun, domnule Rasaliu, trebuie să spunem că cei de la CSM s-au autosesizat în acest caz. Avem și o oarece reacție din partea domnului Blejnar, care susține că stenogramele apărute în presă nu fac decât să confirme că a respectat legea și spune că un procuror care participă alături de premierul Ponta la raliu nu are legitimitate, anunțând totodată că ar putea sesiza instituțiile internaționale. Adică unde să se ducă domnul Blejnar acum? Bun, domnul Blejnar, în momentul de față, are un dosar care este instrumentat de către Procuratura din Brașov. În regulă, va trebui până la urmă să vedem dacă motivele pentru care domnul Blejnar are deschis acel dosar la Brașov sunt întemeiate sau nu. Iarăși, vreau să mă dezic un pic de afirmațiile colegilor mei, respectiv de ceea ce a afirmat domnul Ghișe puțin mai înainte. Domnul președinte Băsescu este un președinte care, asupra căruia s-a încercat o suspendare, iar suspendarea n-a fost validată de către popor. Și lucrul acesta se vede clar din rezultate. No. Ceea ce s-a întâmplat până acum, prin faptul că domnia sa a avut acțiunile pe care le-a avut, eu cred că sunt niște probleme care nu se află în lumea politică sau în viața administrativă, vorbim despre alt gen de probleme. Pe de altă parte, eu sper ca domnul Ghișe să se liniștească deodată ce a primit încredințarea faptului că va avea un mandat nou de senator. Nu plâng pentru că toată mascarada care a făcut-o s-a dovedit a fi clar, pentru că n-a fost validat în partidul dumnealui la Brașov. Deci, vă rog frumos. Vă rog, domnule Ghișe. Noi suntem, domnul Rasaliu și cu mine, reprezentanți în Senat din județul Brașov. Eu din municipiu, dânsul din județ. Dacă poporul n-a validat referendumul prin 7,5 milioane de voturi, cei 6 domni din care 4 i-a numit Băsescu în Curtea Constituțională, ce au făcut? Ei au votat. Dânsul nu știe, mie îmi pare rău. Domnule Ghișe, vorbim despre lege. Vorbim despre lege. Dumneavoastră sunteți singur împotriva tuturor. Singur împotriva tuturor. Dați-mi voie să vorbesc și eu. Da, îmi pare rău că n-ați luat un tricou pe dumneavoastră. Articolul 21, dacă ați auzit de el, din Declarația Drepturilor Omului spune: voința poporului stă la baza puterii de stat, voința poporului se exprimă prin vot valabil la sufragiu universal. Minciunea care ați spus-o dumneavoastră, sau poate este necunoștință, și atunci am cer scuze, că nu poporul a validat demiterea, dar cine? Mama Leone? Poporul a votat cu 88%. Faptul că, virgulă, onor Curtea Constituțională a comis abuz de drept și a spus în hotărârea ei lucruri pe care n-are dreptul prin Constituție să le spună, e un alt subiect. Ori problema aici este, cu stenogramele care le arată presa, că Băsescu, repet, inculpat, impostor, uzurpator și ce mai vreți, el a condus ani de zile această mafie guvernamentală PDL. Asta demonstrează stenogramele. Este o premieră că președintele țării noastre apare în astfel de stenograme, mai ales că vorbim de Sorin Blejnar, vorbim de Codruț Marta, pentru că în tot acest timp Blejnar a mai ținut legătura cu Codruț Marta. E în regulă, dacă îmi permiteți, n-aș vrea să mă îndepărtez prea ușor de acest subiect. Domnul senator Ghișe face referire la faptul că un număr de câteva milioane de cetățeni din această țară au fost sau trebuiau să... Ce trebuiau? Nimic. Au votat. Să voteze suspendarea. Sau, nu trebuia nimic. Dar eu stau și îl întreb pe dumnealui cum poate... Dați-mi voie că eu nu v-am întrebat. Nu mă întrebați nimic pe mine. Eu vreau să... Dumneavoastră răspundeți cu Blejnar ăla, că a zis că nu era mafia la ANAF. Eu vreau să întreb cum poate dumnealui să ocupe un fotoliu de senator cu 6.000 de voturi, când prin lege s-a întâmplat și chestiunea asta legată de suspendare. Tot prin lege. Aici vroiam să vă arăt. Curtea Constituțională... Dumneavoastră sunteți senator cu 6.000 de voturi, iar alții cu 16.000 de voturi stau acasă. În emisiune Constituția sau legea curții, dacă există un singur rând sau cuvânt care îi dă voie curții să
zică, președinte suspendat, vine o președinte interimar, pleacă și domnul merge să facă exercițiul de președinte. Dacă există, și întrebăm un jurist de anvergură, pe domnul Andon. Sigur, dacă un aliat eu mănânc dar dacă am dreptate, atunci o respect. Atunci măcar fără nicio problemă. recunoaște că merită să citească în direct de vreo 5 ori Constituția, că poate. Dar dumneavoastră recunoașteți că în locul dumneavoăsă putea să fie altcineva. Ați intrat în Parlament de pe locul 3 și dumneavoastră auziți, din șmecheriile alea care le făceau la Brașov cu afaceri, cu mine la primărie nu s-au putut face. Dumneavoastră nu v-ați înțeles nici cu proprii consilieri, domnul Ghișe. Nu v-ați înțeles nici cu proprii consilieri. Politica dumneavoastră faceți atac la persoană că nu aveți argumente la mafia pedelistă din Brașov. Politica e arta compromisului. Trebuia să vă înțelegeți cu consilierii. Nu de la Vama Brașov a plecat. Ba da. Eu cred că două lucruri. În primul rând că domnul senator va binevoit să se uite totuși în Constituție. Iată, i-am oferit. Da, vă mulțumesc pentru gestie. Cât se poate de teatral. Nici nu Băsescu nu-i trebuie Constituția. Da, dumneavoastră nu sunteți teatral, sunteți profund, tocmai de aceea aduceți-ne la litera Constituției. Dom'le, nu sunt jurist, degeaba îmi spuneți lucrul ăsta. Eu respect legile și fac în așa fel încât să nu le încalc sub nicio formă. Constituția e scrisă pentru cetățeni, nu pentru juriști, nu e absconsă. Are niște lucruri foarte simplu de exprimat și ușor de reținut, cu condiția să ai bună credință. Dar în ce privește disputa asta legat de autoritatea morală și civică a domnului senator Ghișe, eu spun atât, că după o asemenea discuție, eu presupun că românii care ne urmăresc, cel puțin cei care urmăresc acest post, această emisiune la această oră, să se lămurească odată pentru totdeauna cine îi duce sau încearcă să-i ducă pe drum și cine încearcă să-i mențină în mlaștină. Și fără să zic dacă e vorba de unul sau de altul din cei doi senatori de Brașov amândoi. Cine a votat în Parlament să se taie salariile și pensiile? Eu sau domnul Rasaliu? Dar eu nu înțeleg, dacă ați făcut atât de multe lucruri bune, de ce propria noastră organizație din Brașov dorește să vă dea la o parte? Un senator PDL de Brașov, care a votat tăierea pensiilor și salariilor. Extraordinar. Guvernul ăsta mafios. Extraordinar. Nu e rușine să vorbească despre altul care n-a făcut aceste reguli. Care n-a făcut nimic de 8 ani de zile când a fost primar, domnule. Uitați campania electorală. Niciun proiect major în municipiul Brașov nu se leagă de numele dumneavoastră. Țineți minte ce apărător e domnul Rațaliu al adevărului, al instituției.